Nu mai merită, mă, să fii lăutar în ziua de azi. Nu merită. Cum nu mai merită, mă, că luați o căruță de bani? Ce bani luăm noi, mă? Unde e căruța aia cu bani? Păi săptămâna trecută am fost la un unt, am luat 3500 de euro, da? Adică vreo 18.000 și ceva de lei. Așa, și din ăștia 18.000 și ceva de lei am scăzut banii pe care i-am dat băiatului cu sculele. Că eu am închiriat sculele, că doar, nu, și alea costă. Adică am mai scăzut vreo 1000 de lei. Aproape 1000 de lei. Bun, au rămas 17.000 și ceva de lei, pe care i-am împărțit la 6 oameni, că în trupă suntem 6 oameni. Adică eu m-am dus acasă cu 2800 de lei. Bă, tu trăiești cu 2800 de lei? A? Și pe lângă asta, care? Că sunt 3-4 nunți pe an. Păi tu trăiești cu 3-4 nunți pe an? Că ăștia tinerii nu mai vor să se mai căsătorească, ăștia nu mai fac nuntă. S-au schimbat, mă, vremurile. Păi îți cauți alt job, în paralel. Păi da, mă, de-aia vedeți tot felul de nunți unde lăutarii cântă prost și foarte prost. De-aia, pentru că ei au alte joburi și timpul lor îl dedică către alte joburi ca să poată trăi și ei nu se mai duc, mă, la repetiții. Păi ce repetiție să faci pentru 3 nunți pe an? Mai merită? Nu mai merită